Salut! Numele meu este Mihai Anițan, iar astăzi suntem la Hervey Sports, la Outdoor Rec și vorbim despre 5 diferențe între o bicicletă e-bike și o bicicletă normală. În primul rând, să vorbim un pic despre ce este o bicicletă e-bike. Evident, are un motor electric față de o bicicletă normală, care ne asistă atunci când pedalăm. În continuare, noi trebuie să punem puterea noastră în pedale, dar motorul ne va asista să pedalăm mai ușor, până la o anumită viteză. Faptul că avem un motor electric nu înseamnă că nu mai trebuie să depunem efort, dar cu o bicicletă de genul acesta, poți ajunge în mai multe locuri într-un timp mult mai scurt. A doua caracteristică despre care vorbim este o diferență foarte mare între o bicicletă normală și una e-bike, și anume greutatea. Automat, o bicicletă e-bike, având un motor și o baterie, va fi mai grea. Iar unii oameni pot găsi asta ca un dezavantaj, pentru că bicicleta va fi mai puțin manevrabilă. Al treilea lucru despre care vorbim este transmisia. În cazul unei biciclete e-bike, nu doar forța noastră este aplicată pe toate componentele transmisiei, ci și forța unui motor. Și asta automat va uza mai mult toate piesele care compun o transmisie la bicicletă, adică caseta, lanțul, placa, schimbătorul. Noi putem preveni asta asigurându-ne că întotdeauna transmisia noastră este curată și lubrifiată corespunzător. De asemenea, atunci când schimbăm vitezele, trebuie să avem grijă să nu depunem forță în pedale. Întotdeauna, dacă vrei să schimbi viteza, lași un pic pedalele, apeși butonul să schimbi viteza, lanțul urcă pe pinion și apoi poți să continui călătoria. Dacă ne asigurăm că respectăm regulile astea, putem să ne așteptăm să aibă totuși o viață mai lungă transmisia unui e-bike. Al patrulea lucru despre care vorbim este sistemul de frânare. La o bicicletă e-bike, având mai multe kilograme decât una normală, automat producătorii optează să meargă pe niște frâne mai puternice. Și asta de obicei înseamnă un diametru al discului mai mare. De asta, atunci când ne dăm pe un e-bike, trebuie să avem grijă când frânăm, să nu cumva să blocăm roțile, să cădem sau să rupem aderența cauciucului. Al cincilea lucru despre care vorbim și ultimul este autonomia. Evident, după cum probabil că știe toată lumea, cu bicicletele normale poți merge atât cât te țin picioarele. Dar când vine vorba de biciclete electrice, intervine alt factor, și anume autonomia bicicletelor electrice. De obicei, în funcție de capacitatea bateriei, bicicletele electrice pot rezista până să se descarce între 30 de km și 50 de km aproximativ. Trebuie să te uiți pe site-ul producătorului tău să vezi ce capacitate are bateria bicicletei și să vezi cam până unde ar rezista bateria respectivă, ca să nu avem surprize neplăcute la o tură mai lungă. Iar în cazul nefericit în care rămâneți fără baterie, toate bicicletele electrice au un mod, un buton, care se numește Walk Mode. Și astfel vă ajută să împingeți bicicleta, să nu trebuiască să împingeți toate cele 25 de kilograme. În concluzie, părerea mea personală este că bicicletele electrice sunt în momentul de față puțin cam grele, dar tehnologia va evolua și sunt convins că în viitor ne vom putea bucura de ele la maxim. Numele meu este Mihai Anițan, iar acestea au fost cele 5 lucruri despre e-bike. Ne vedem la următorul video, până atunci faceți mișcare și distrați-vă pe biciclete!